Asta e un video special. Nu o să fie cu altceva, cu mai nu știu ce, doar că e un video mai special. Dacă eu dau aici la canalul meu și la Your Channel, apă văd încă 29 de abonați și tot nu înțeleg. A durat, nu știu, vreo câte 3-4 zile, naiba mai știu eu, doar că nu înțeleg dintre voi. Voi care aveți mulți abonați, bine, poate unii dintre voi nu prea aveți, doar că pot să fac lejer 30 de abonați, doar că nimeni nu prea se mai abonează la mine. Așa că fac video-ul ăsta pentru că vă mai dau încă 3 zile la dispoziție ca să fac mai repede 30 de abonați, că voi face un video special de 30. Dar știți că eu mereu când fac vreo 30-40 de abonați pe 10 plus fac un video special, așa că vă dau 3 zile la dispoziție. Dacă nu, atunci mă supăr pe voi și atât. Bun, sper că ați înțeles video-ul ăsta. La revedere!